Te întrebi în inima ta, mie vorbești, Doamne, dar ție îți vorbește Duhul Sfânt. Pentru cei care v-ați înălțat în inima voastră și v-ați pierdut scopul și chemarea, Domnul vrea ca acești munți să coboare în seara asta. Aleluia, aleluia. Coboară-te și smerește-te, pentru că cel care să te înalță este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Pentru ce te înalți, Efraime, ca un copac falnic? Nu sunt eu Dumnezeul tău care pot să te tai? Pentru ce te înalți, omule? Nu sunt eu larul care pot să te zdrobesc? Nu ești tu în mâna mea ca lutul în mâna oralului? Duhul Sfânt îți vorbește în această seară. Pentru ce te ridici mai presus de mine, zice Domnul? Pentru ce te ridici mai presus de puterea mea? Pentru ce te ridici mai presus de planurile mele? Pentru ce mă înculci planul și te duci împotriva celui Sfânt? Nu pot eu să stai calea, nu pot eu să zdrobesc inima, dar te iubesc cu adevărat și am venit să-ți vorbesc în dragoste, ca să te smerești înaintea celui Sfânt, ca să nu mai arăți cu degetul în stânga și în dreapta, ca să nu împărăști veninul care îl faci de o bucată de vreme, acceptând de multe ori că bucuria ta ar fi o tulburare a unora sau altora, că satisfacția ta ai fi să vezi oameni căzuți și tu să fii înălțat. Domnul îți spune, oprește-ți nebunia, oprește-ți aplecarea spre lucrurile mândre, pentru că cel care te poate smeri este în mijlocul adunării. Tu nu-l vezi și nici nu-l cunoști, dar el stă împotriva celor mândri. N-am venit să mă judec cu tine, ci am venit să-ți cer să te cobori. Am venit să-ți cer să te cobori, femeie, care uneltești planuri tăinuite, pe care spui nimeni nu le vede. Îmi vor reuși. Al Duhul Sfânt este prezent aici și tu n-ai știut, este aici în mijlocul adunării și îți spune, oprește-ți planul, oprește-ți lucrurile tâlcuite în ascuns, pentru că cel care te poate da pe față este Duhul lui Dumnezeu, dar te iubesc și te prețuiesc. Și știu că din durere faci lucrul ăsta, pentru că alte răni au fost în spate în anii care s-au scurs și ai zis, dacă eu am suferit, să sufere și ei. Duhul Domnului este aici să-ți vorbească în această seară. Oprește-te, pentru că mâna celui Sfânt care a fost întinsă pe crucea de la Golgota, în rănile lui există vindecare. El îți vindecă rana trecutului tău, ca te smerești să spui, Doamne, nimeni să nu treacă prin ce am trecut eu. De aceea mă smeresc înaintea ta și spun, Doamne, ajută-mă să mă pocăiesc și să mă liniștesc sub umbra aripilor tale, pentru ca tu să faci din mine o fiica ta